Dacă n-ai mâncat sfeclă și totuși urina ta devine roșie, ar fi bine să nu ignori. Urina roșie nu înseamnă mereu alimentație. Poate însemna sânge în urină, hematurie. Apare în infecții urinare, în tumori, în litiază renală. Mai rar poate fi mioglobină din distrugere musculară sau hemoglobină din distrugerea globulelor roșii. Unele medicamente pot de asemenea colora urina în roșu, metronidazolul și rifampicina. Concluzia: dacă urina devine roșie și rămâne roșie, iar tu n-ai mâncat nimic suspect, mergi la medic. Nu aștepta să treacă de la sine. Așa ceva nu vine din spuma mării. Are o cauză medicală. Ai pățit și tu la fel? Lasă-mi părerea în comentarii. Pentru alte sfaturi utile din sfera medicală, dă follow. Iar dacă vrei ca și prietenii tăi să afle, repostează și distribuie. Și nu uita, sănătatea ta contează.